Vă salut cu pacea Domnului și vă spun un bun venit într-un nou studiu al Sfintelor Scripturi, contra curentului. Dar vâslind stăruitor cu toată puterea, poți înainta împotriva curentului. Referitor la profeți. Textul memorat, 2 Cronici, capitolul 20 cu versetul 20. Iosafat a venit și a zis: ascultați-mă, Iuda și locuitorii Ierusalimului. Încredeți-vă în Domnul Dumnezeul vostru și veți fi întăriți. Încredeți-vă în prorocii lui și veți izbuti. Versurile unui cântec binecunoscut proclamă o falsitate populară. Nu poate fi greșit dacă te simți atât de bine. Prin contrast, cuvântul lui Dumnezeu declară: multe căi i se par bune omului, dar la urmă duc la moarte. Proverbe 16:25. Piloții avionelor poate pune mărturie despre adevărul cuvântului lui Dumnezeu. Există multe situații în care aceștia ajung să fie dezorientați și pot ajunge să se înșele rău de tot, crezând că au dreptate. În mijlocul norilor, un pilot trebuie să învețe să cunoască și să se încreadă în tabloul de bord mai presus de simțurile lui. Această lecție este greu de stăpânit. Piloților le ia timp să ajungă experimentați și sigur pe ei folosind tabloul de bord. Zburatul pe baza tabloului de bord ilustrează trăirea prin credință. Cererea lui Dumnezeu, făcută verbal lui Avraam, de a-și aduce fiul ca jertfă, a necesitat credință. Porunca era atât de ciudată încât Avraam nici nu a îndrăznit să-i spună soției lui. Ea nu ar fi putut să înțeleagă. Avram însă știa și se încredea pe deplin în tabloul lui de bord ca să poată naviga printre norii aceștia fără să se prăbușească. Imaginează-ți un vecin care vine la ușa ta și îți cere să-l lovești. Cu siguranță acest lucru va părea greșit, chiar dacă ar fi cererea unui profet. S-a întâmplat ca un profet să adreseze fix această cerere. Unul din fiii prorocilor a zis tovarășului său, după porunca Domnului: lovește-mă, te rog. Era o cerere neobișnuită, chiar dacă era cuvântul Domnului, iar omul acela n-a vrut să-l lovească. 1 Împărați, capitolul 20 cu versetul 35. Prietenul acesta nu învățase să zboare cu ajutorul tabloului de bord, iar acest lucru l-a costat viața. Profetul i-a spus acestea: pentru că ne-ai ascultat de glasul Domnului, iată, când vei pleca de la mine, te va omorî un leu. Și când a plecat de la el, l-a întâlnit un leu și l-a omorât. După aceea, profetul și-a repetat ciudata cerință față de altă persoană: lovește-mă, te rog. Omul acela l-a lovit și l-a rănit. Dumnezeu i-a dat profetului o metodă creativă pentru a-i atrage atenția lui Ahab. Pe parcursul intervenției, Ahab se va judeca singur și se va condamna. Ca urmare a secetei prelungite și a manifestării pline de slava puterii lui Dumnezeu, pe muntele Carmel, Dumnezeu i-a dat lui Ahab o mare victorie asupra sirienilor. Ben-Hadad, împăratul Siriei, era un dictator bețiv și crud, iar Dumnezeu l-a ales pe Ahab să-i scape pe sirieni de tirania lui Ben-Hadad. După ce acesta a fost capturat, Ahab ar fi trebuit să-l execute pentru numeroasele lui crime. În loc de aceasta, Ben-Hadad l-a ademenit pe Ahab cu oportunități de a face bani în Siria. Lacom, Ahab a mușcat momeala, fără să ceară sfatul lui Dumnezeu, cel care i-a dat victoria. Ahab a semnat un tratat de pace cu Ben-Hadad, l-a eliberat din paza soldaților lui și l-a lăsat să plece ca un om liber. Aceasta a fost cea mai proastă decizie posibilă. Ben-Hadad nu putea fi crezut că își va păstra angajamentele față de Ahab. El a continuat să subjuge poporul. Ahab a făcut această greșeală deoarece în conducerea lui niciodată nu a ajuns calificat să zboare. Această greșeală avea să-l coste viața, iar Dumnezeu l-a însărcinat pe profetul rănit să-i transmită mesajul lui Ahab.
Prorocul s-a dus și s-a așezat pe drumul împăratului și s-a legat la ochi, astfel ca Ahab să nu-l recunoască. Când Ahab a ajuns pe drumul în dreptul lui, profetul deghizat în soldat rănit l-a strigat pe împărat și a atras atenția. Ahab s-a oprit suficient cât să asculte ce avea profetul de spus. Robul tău era în mijlocul luptei și iată că un om se apropie și mi-aduce pe un alt om zicând: păzește pe omul acesta, dacă va fugi, viața ta va răspunde pentru viața lui sau vei plăti un talent de argint. Și pe când robul tău făcea câte ceva încoace și încolo, omul s-a făcut nevăzut. Fără nicio ezitare, împăratul Israelului și-a pronunțat sentința asupra acestui soldat neglijent: acesta îți este o sândă, tu însuți ai rostit-o. Fără să-și dea seama, împăratul s-a judecat și s-a condamnat singur. Pe când Ahab s-a întors să plec, prorocul și-a scos legătura de la ochi și împăratul lui Israel l-a cunoscut că făcea parte din proroci. Apoi profetul i-a transmis următoarea sălie: așa vorbește Domnul, pentru că ai lăsat să-ți scape din mâini omul pe care îl sortise în nimicirii, viața ta va răspunde pentru viața lui și poporul tău pentru poporul lui. Dumnezeu nu va mai face nicio minune pentru a interveni peste consecința naturală a deciziei nesăbuite a lui Ahab de a-l elibera pe Ben-Hadad. În final, Ahab a fost executat chiar de acesta. În fața mustrării, Ahab ar fi trebuit imediat să-și mărturisească greșeala și să se îndepărteze de păcatele lui, cerând împlinirea făgăduinței: întoarceți-vă să ascultați mustrările mele. Iată, voi turna Duhul meu peste voi. Vă voi face cunoscute cuvintele mele. Proverbe 1:23. Numai că, în loc să-i pare rău pentru păcatele făcute, lui Ahab i-a pădurut rău pentru rezultat. S-a dus acasă trist și mânios. 1 Împărați 20:43. Ahab era plăcut și curtenitor când toate decurgeau lin și după voia lui, dar ori de câte ori voia lui era nesocotită, el devenea trist și mânios. Probabil că Ahab a învățat să se comporte așa ca să obțină ce voia pe când era copil, iar obiceiul i s-a întărit când a ajuns la maturitate. La puțin timp după ce Ahab a revenit în Samaria, s-a hotărât să-și mărească palatul. Lângă acesta se găsea o vie. Ahab a dorit să cumpere această proprietate ca să o transforme într-o grădină, numai că proprietarul acesteia, Nabot, a refuzat să o vândă, bazându-se pe cuvântul lui Dumnezeu. Asemenea unui pilot care nu permite să se lase ghidat prin ceață de tabloul de bord, Ahab nu a permis să fie ghidat de îndrumarea lui Dumnezeu. Din nou, Ahab s-a întors acasă trist și mânios, comportându-se ca un copil alintat. S-a culcat pe pat și a întors fața și n-a mâncat nimic. Versetul 4. Acest comportament manipulator l-a dus pe Ahab pe drumul lui. Credincioșia lui Nabot față de Dumnezeu a fost declarată, lipsită de loialitate atât față de Dumnezeu cât și față de împăratul Ahab, iar Nabot a fost omorât cu pietre. Cu scopul de a-l salva pe Ahab și pe alții care puteau fi influențați de el, Dumnezeu le-a trimis pe Ilie un mesaj care declara pedeapsa pe care și-o atrăsese Ahab asupra sa. Ilie l-a găsit pe împărat și a dus la cunoștință blestemul care stătea asupra lui. Ahab trebuia să se cere ce semănase. Ilie i-a spus: chiar în locul unde au lins câinii sângele lui Nabot, vor linge câinii și sângele tău. 1 Împărați 21:19. Solia lui Ilie a atras pocăința temporară a lui Ahab, care și-a rupt hainele, și-a pus un sac pe trup și a postit. Se culca cu sacul acesta și mergea încet. Versetul 27. Fiind îndelung răbdător, Dumnezeu și-a amânat judecata. Au trecut 3 ani. Ben-Hadad nu și-a ținut promisiunea de a coopera cu Israel. A refuzat să se retragă din Ramot Galad, cetatea de scăpare pentru seminția Gad. Ahab era sigur că Dumnezeu voia ca israeliții să lupte cu sirienii pentru a câștiga înapoi cetatea de scăpare și l-a chemat pe Iosafat la o întâlnire ca să discute despre asta la porțile Samariei. Cei doi împărați erau rude și acest lucru îl obliga pe Iosafat să fie amabil și agreabil. Numai că, spre deosebire de Ahab, Iosafat prețuia îndrumarea profetică. Înainte să fie de acord să participe la această bătălie, Iosafat a cerut un sfat inspirat.
Drept răspuns, Ahab a chemat 400 de profeți care i-au asigurat la unison pe cei doi împărați că Domnul va da înapoi lui Israel Ramotul din Galaad. Iosafat însă și-a dat seama că profeții aceștia erau falsi. Poate că i s-au părut suspecte mărturiile identice ale marturilor, ținând cont că acestea arătau că acestora li se ceruse un răspuns comun. Sau poate Iosafat a fost suspicios, auzindu-i că profetizau lucruri plăcute. Respingându-le prorociile, el a insistat pe lângă Ahab să ceară sfatul unui profet autentic. Ahab a recunoscut că profetul Mica nu fusese chemat. Dacă Iosafat are dreptate, Mica este profetul nenumit care prevestise anterior moartea lui Ahab. Poate că Mica era unul dintre profeții care supraviețuiseră ascunși în peșteră, primind hrană de la Obadia. Oricum, Ahab îl știa și a declarat cu amărăciune: îl urăsc, căci nu-mi prorocește nimic bun, nu prorocește decât rău. 1 Împărați 22:8. Cât de adesea este repetată greșeala lui Ahab în ziua de azi. Frecvent, tinerii evită să primească sfaturi de la cei despre care cred că vor interveni în îndeplinirea planurilor lor. Adesea, cel care oferă sfaturi înțelepte este întâmpinat cu ură. Unii tineri resping chiar și sfaturile propriilor părinți. Mulți oameni pun Biblia la o parte din același motiv pentru care Ahab îl ura pe Mica. Deoarece profetizează rău împotriva păcătoșilor, aceștia pretind că găsesc obiecții și contradicții în cuvântul lui Dumnezeu. În timp ce mărturisesc că sunt deschiși față de convingerea de păcat, ei permit prejudecăților să domine și refuză să vadă adevărul pe care îl descoperă acel cuvânt. La insistențele lui Iosafat a fost adus Mica. Solul trimis i-a dat lui Mica următoarea instrucțiune: iată că prorocii într-un glas prorocesc bine împăratului. Să fie dar și cuvântul tău ca al fiecăruia dintre ei. Vestește-i bine. 1 Împărați 22:13. Mica a răspuns cu următoarele cuvinte, care ar trebui să fie motoul fiecărui creștin. Versetul 14 din 1 Împărați 22: viu este Domnul că voi vesti ce-mi va spune Domnul. Înainte celor doi împărați, Mica și-a început avertizarea reformulând cuvintele falșilor proroci. Suie-te la Ramot, căci vei izbândi și Domnul îl va da în mâinile împăratului. Versetul 15. Tonul și expresia lui Mica erau o dovadă clară pentru fiecare ascultător că mesajul acesta nu era de la Domnul. Iritat, Ahab i-a cerut să-i spună doar adevărul în numele Domnului. Atunci Mica i-a transmis cu credincioșie solia lui Dumnezeu: Ahab va muri în bătălia aceasta. Numai că Ahab a refuzat să zboare în conformitate cu tabloul de bord. Cu conștiința iluminată de cuvântul lui Dumnezeu, el a respins îndrumarea lui Dumnezeu și mânios le-a poruncit oamenilor lui să-l arunce în închisoare pe trimisul lui Dumnezeu, ordonându-i paznicului să se parte cu asprime cu acesta. Numai că denunțarea solului de către Ahab nu putea opri sau schimba solia și nici nu putea înlătura blestemul care urma să cadă peste Ahab. În bătălia care a urmat, întregul Israel avea să afle cine era adevăratul profet al lui Dumnezeu. În mijlocul bătăliei, Ahab a fost grav rănit și înainte de a muri, la sfințitul soarelui, a avut astfel ocazia să reflecte la nebunia de a respinge sfatul lui Dumnezeu. Schimbă-ne credința unei persoane adevărul mărturiei unui profet al lui Dumnezeu? Am văzut că oamenii se vor împotrivi mărturiilor clare. Acestea nu se potrivesc cu sentimentele lor naturale. Ei ar prefera să li se spună lucruri plăcute și să le picure pacea în urechi. Fiți binecuvântați ca să faceți alegeri bune, să ascultați glasul Domnului, studiați bine Sfintele Scripturi și Spiritul Profetic, pentru că ele vă descoperă planul lui Dumnezeu care îl are cu voi. Domnul cu voi!